În episodul de azi din Romontania. Hipotermia n-a fost nici când mai tentantă. Vedem adevărata culoare a ochiului bei. Găsim cea mai îngustă potecă. Încă un episod de Romontania. Ținând cont că suntem la final de septembrie, iar vremea este încă incredibil de darnică cu noi, am mers la un traseu mai ușurel, dar totuși foarte spectaculos. Astăzi suntem în cheile Cernei, cheile Nerei, desigur. Era prea dimineață pentru mine. Sunt cele mai lungi chei de la noi din țară, 22 de kilometri. Toată zona de jur împrejur este karstică, sunt foarte multe de văzut. Așa că astăzi vom merge la cascada Văioaga, lacul Ochiul Beiului și cascada Beușnița. Suntem la o altitudine joasă de vreo 150 de metri și vom urca foarte puțin, cam până pe la 350 de metri, deci nu va fi un traseu foarte solicitant, dar vom avea de mers în jur de 15 km dus întors. Nu există traseu Romontania fără să dăm de un câine. După nici 30 de minute de la podul Bei, locul din care am plecat, am ajuns la cascada Văioaga. Sincer, mă așteptam să aibă un debit mult mai scăzut, dar se pare că a plouat ceva în ultimele zile, așa că arată destul de ok. Chiar impresionant, aș putea spune. Arată chiar fain. De la cascada Văioaga, care a fost sincer o idee peste așteptări, și acum continuăm drumul până la lacul Ochiul Beiului. Avem de mers până acolo, cred că vreo 45 de minute, o oră. Drumul cred că este forestier până acolo. Se putea merge și cu mașina, dar dacă făceam asta nu mai era Romontania, nu? Câinii nu erau totuși singurele animale peste care am dat pe traseu. Inspirați de frumusețea naturii, am început să aruncăm pietre în râu. Da, atât ne-a dus capul. Am ajuns la lacul Ochiul Bei și acum este momentul pentru segmentul științific al episodului. Yay! Lacul Ochiul Bei este un izbuc. Ce înseamnă asta? Înseamnă că e un pârâu, un izvor subteran care are un loc unde iese la suprafață. Asta se întâmplă pentru că este alimentat constant de subteran. Cred că am zis bine. Cred. Cum nu contează, arată mișto, uitați-vă la. Apropo, culoarea izbucului e și mai mișto de sub apă. Cred că am făcut destule poze și filmări în locul ăsta, așa că ne îndreptăm către următorul obiectiv al zilei, cascada Beușniței. De aici până acolo nu sunt mai mult de 10 minute, 15 minute. Traseul a continuat de lungul pârâului și, nu după mult timp, am ajuns și la faimoasa cascadă Beușnița, care urma să ne șocheze prin frumusețea ei.
Am ajuns prea târziu la cascada Beușnița. Pare că finalul lunii septembrie nu este cel mai bun timp din an pentru a o vedea în toată splendoarea ei. De fapt, nu e aproape nicio splendoare, pentru că a secat complet. Cred că cele mai bune luni sunt ori cele de toamnă mai târzie, octombrie, noiembrie, după ce încep ploile, sau undeva chiar pe la începutul verii, finalul primăverii, în mai, iunie, atunci când iar sunt ploile acelea de primăvară. Însă acum, fiind final de septembrie, n-am mai rămas decât mușchii din cascadă. Trebuie să ne mulțumim cu ei. Cascada Beușnița, fără apă. Este și o parte bună totuși, ținând cont că este complet secată cascada, am acces aici sus pe ea, ceea ce în mod normal ar fi fost cel puțin riscant. Așa că fiind cocoțat aici sus, pot să am un view destul de ok de sus în jos. Ceva în genul ăsta. Ușor dezamăgiți, ne-am urnit să facem cei 5 km ai drumului de întoarcere. Prin magia editării ne-am întors în parcare după doar câteva secunde. De fapt, noi ne-a luat 2 ore și jumate să ajungem aici. Mai avem încă un loc unde vrem să mergem. Se cheamă La Tunele și sunt niște tunele săpate în stâncă, pe marginea stâncii. Trebuie să arate chiar interesant. Hai să le vedem. La Tunele. Ok, ăsta e primul tunel. Hai să ne băgăm în el. Hai da. Vezi ceva? Foarte puțin. Despre tunele se zice că ar fi fost săpate pe timpul luptelor cu turcii. Intrăm în al doilea tunel. Spooky. Înspăimântător. În lumea viperelor. Am continuat traseul, tunel după tunel, prin stânca munților. Wow. E safe? Pot să vin și eu? Yes. Mi-e frică. Bun, am trecut de tunelul al 4-lea sau al 5-lea, nu sunt sigur. Sincer, e mai mișto decât mă așteptam aici. Adică, deși știi că totul e în siguranță, simți ușor claustrofobie aici sau numai eu o simt? Nu știu, o simți și tu? Nu, numai tu. Ok. Au trecut cam un sfert de oră de la ultimul tunel și acum se pare că am ajuns la 7-lea tunel, dar pare a fi cel mai lung pentru că nu se vede nici urmă de cer. Hai să ne băgăm și în ăsta. Și ăsta e bun. Nu după mult am dat și peste cea mai spectaculoasă secțiune, în care traseul avea maxim 1 metru lățime. La dreapta aveai stâncă, iar la stânga un hău de 20 de metri sub care curgea leneșă Nera. Mai un kilometru de mers agale pe drum drept, înconjurați de culmile Aninei și am ajuns la capătul traseului nostru. Suntem la podul de la Sasca Română și putem acum să tragem câteva concluzii. Cascada Văioaga. Cascada Văioaga a fost mișto. Ce note îi da? Hai să vedem. Un 8. 8 din 10. Bun. 8 cinstit. 8, un 8 cinstit. Mai departe. Ochiul Beiului. Ochiul Beiului, datorită culorii, aș zice un 10. 10 pentru culoare numai. Aproape unică în România, dacă nu chiar unică. Aproape unică. 10. Așa, mai departe am fost la Cascada Beușnița. Interesantă, dar fără apă nu poți să zici că are vreun... Cascada fără apă Beușnița nu trece clasa. 0. Din păcate. 0, nici măcar o piciu nu-i dăm. Și ultimul loc în care am fost a fost tunelurile. Cum ți s-a părut? Ceva spectaculos. Dacă ar fi un film, pe copertă ar scrie ceva spectaculos, Radu. Bun. Nu.
Nu a scris asta. Asta fiind zise, până data viitoare, vă spunem la revedere. Salut!